Ne jucăm? Hai să ne jucăm. Ne jucăm? You wanna play? Hai să ne jucăm. Ne jucăm? Hai, adu bățul. Hai, adu bățul. Adu bățul. Hai. Bun, du-te mai caută unul. Du-te mai caută. Da. Nu, vreau o minge. Du-te. Du-te. Du-te, mă, mai caută unul. Ciao, ciao. Așa. Ideea, du-te mai caută unul. Mai aproape, hai. E bun așa ea. Ține. Anna de Henriksen era cu... Nu știu, mânca osă ce făcea și avea început. E așa. Era o muscă în fața lui undeva la 20-30 de centimetri și mâruia la ea să nu se apropie. Florin, ce program ai? Păi stau aici azi. Nu mergeți tu taică sau după mici? Da, imediat. Hai, doi. Duci pe aia. N-ai prins-o. Aici. Așteaptă. Nu?